Salutare tuturor! Eu sunt Emma și astăzi voi plasa o tranzacție cu voi pe contul meu, așa cum v-am promis, să ajungem la suma de 4.000 target. O să plasez o tranzacție de buy, nu vreau să fac scalping, vreau să fac swing pe GBP Y, pentru că scalp fac doar pe aur. O să plasez o tranzacție și pe aur, dar o să fie pe contul meu live, așa că nu o să filmez și o să mai aștept să scadă aurul. Vreau să plasăm împreună pe baza analizei mele, pe care nu vedeți aici, vedeți doar suportul și rezistența și zonele de interes. Nici nu o să pun analiza, momentan, pentru că nu aș vrea să vă luați după ce fac eu, fiindcă analiza mea este strict ce fac eu și nu îmi asum pentru pierderile, nu mi asum pentru pierderile voastre, îmi asum pentru pierderile mele. Așadar, o să plasăm o tranzacție de buy. Piața, oricum am verificat, este în bullish și pe 30 de minute și pe oră și pe 2 ore. Deci am cumva confirmări. O să plasez, bine, eu am mai plasat și un short, dar e scalping, așa că fac doar swing cu voi. O să pun, ok, am pus stop loss la 130 de pips, take profit tot 130. Nu vă luați după risk managementul meu, pentru că încă nu l-am foarte bine pus la punct. Eu sunt aici doar să-mi filmez procesul și să vedeți profiturile mele reale. Urmează să îmi fac propriul meu risk management și atunci o să zic mai multe detalii. Până atunci, urmăriți-mă în continuare. Lasăm o tranzacție pe contul nostru de demo, pe care am zis că o să-l creștem împreună, de la 3.000 la 4.000. Dragilor, de menționat că e foarte riscant ce fac eu acum, mai ales pentru faptul că sunt știrile și că urmează Trump să vorbească. Ce înseamnă asta? O să fie volatilitate foarte mare. Nu este recomandat să se intre în piață acum, nu faceți ca mine. Eu cred că GBP GPY se va duce în buy și aurul în sell, pentru că ele sunt direct proporționale. Acum vedem, stăm și urmărim. Eu risc foarte mult pe tranzacția asta, chiar sunt curioasă ce o să iasă. Am intrat în buy, am plasat 2 tranzacții și pe live, să vedem dacă facem profit și în seara asta. Start! Deci vreau să vă arăt că suntem doar pe albastru. Ce înseamnă asta? Stați că nu știu dacă s-a văzut. Ce înseamnă asta, guys? Că suntem pe profit. Am 4 tranzacții deschise cu lot mic, bineînțeles, pentru că nu vreau să risc foarte mult, fiindcă nu am contul foarte mare, dar deci nu știu dacă se vede, o să fac oricum screen recorder. Sunt 100% sigură că mi-atinge take profit. Momentan avem 30 de dolari, nu știu cât o să mai stau, că nici nu mai am răbdare. Eu oricum am setat take profit-ul, dar revin când îl atinge și când am tot profitul. Uitați-vă și voi ce face! Deci e doar albastru, albastru, albastru. E o volatilitate extrem de mare pentru că vorbește Trump. E incredibil! Deci eu așa ceva n-am mai pățit de mult rău. Cred că de săptămâna trecută când a vorbit ultima oară. Uitați-vă și voi ce face, a sărit